nu mi-e frică de bau-bau. Hei, hei. Haide, sus mânuțele. Acum. Acum, tati, sus. Haide, și bubu, și bubu, și bubu. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei, hei. Frică de bau-bau. Hai, tati. Hai că pune tati acum, pune tati. Bubu, Hai că pune cum tati. fac piticii? Cum fac piticii? Ia fi ce frumos acum, ia fi.